Prima minune a Sfântului a fost săvârșită în insula Cipru. Într-o vreme în insula a fost o mare secetă și uscăciune, iar uscăciunii îi urma foametea și foametei moartea, căci mulțime de popor murea de foame. Pentru acea închidere a cerului, trebuia un Ilie sau un altul asemenea lui ca să-l deschidă cu rugăciune. Unul ca acesta s-a arătat Sfântul Spiridon, care, văzând nevoia ce venea asupra poporului și milostivindu-se părintește spre cei ce piereau de foame, s-a rugat cu sârguință către prea bunul Dumnezeu, care îndată a umplut cerul cu nori, adunându-i de la marginile pământului. Apoi s-a petrecut un lucru și mai minunat. Ca să nu socotească cineva că ploaia s-a făcut din stihii, în chip firesc, căci multă vreme norii n-au dat ploaie, Sfântul s-a rugat iarăși cu fierbânțeală și atunci s-a vărsat ploaie mare pe pământ și n-a încetat multe zile până când iarăși s-a rugat Sfântul și s-a făcut vreme bună. Pământul s-a adăpat din destul și a dat roadele sale, căci au rodit din belșug grădinile, livezile și ogoarele și, după foametea aceea, a fost în destulare multă prin rugăciunile plăcutului lui Dumnezeu, Spiridon.